Carro não. Como care mă? Domnul Cum Gar. care metățu cu care? Așa e mult buchetul cu ore. Punem tu așa. De putem să o aplică. Vai de mă. Nu, e ce pe la nu. Oh. E ce bu. Ah, eu. Carro. Care? Dar să mergem să. Nu am îmbalat de să capăt. Ah, carro, Nu já. am îmbalat de să Carro. capăt. Nu. Como não? Carro. Nu, mă vale Como vale? Como vale? îmbalat de să capăt. Ah, bom. Como o să o mete capătul să-mi facă. Carro. Abilagă pe la hai. Como vale? Como é? Abilagă pe